Dacă te-ai întrebat vreodată de ce te-ai născut, care este scopul tău în această viață, dacă există ceva dincolo de moarte și tot așa, atunci înțelepciunea antică spune că ți s-a aprins un punct în inimă. S-a născut o nouă dorință, dorința de spiritualitate. Cea mai de sus de pe scara evoluției umane. Poate nu sună foarte plăcut pentru conștiință, însă aceste înțelepciuni susțin că oamenii înainte de astfel de întrebări nu au suflet. Până atunci, gândurile și faptele oamenilor sunt menite doar să-și satisfacă poftele trupești și sociale, individuale, pe care înțelepții nu le consideră cu mult mai dezvoltate decât cele animalice. Tot acești înțelepți spun că dincolo de percepția noastră fizică începe un nou ținut, nemărginit, că tot ceea ce se întâmplă aici, în realitate de zi cu zi, este doar o manifestare a ceea ce se întâmplă acolo, în acel spațiu spiritual. Că suntem doar niște păpuși care acționează după cum le dictează acele forțe superioare pe care nu le putem percepe sau înțelege fără a dezvolta un nou simț, non-fizic. Dacă au dreptate sau nu, e greu să-ți spun acum. Dar că ceva este dincolo de simțurile mele fizice, cred că dintotdeauna am știut. Rațiunea mea nu a putut înghiți fără sughițuri varianta ei pe care e legioasă, deși simțeam că are și un sâmbure de adevăr în ea. Așa că de vreo câțiva ani studiez acest subiect al spiritualității din orice domeniu al cunoașterii pe care l-am putut accesa. Nu sunt un specialist nici pe departe, dar am ajuns la un punct în care, metodologic, se pare că nu pot avansa dacă nu transmit mai departe cunoștințele care mi-au survenit. De aceea am făcut canalul ăsta de YouTube să expun informații care dovedesc, sau nu, existența acel ceva de dincolo de percepția noastră. Și totodată să dezvoltăm împreună acel al șaselea simț, prin care putem percepe tărâmul infinit al necunoscutului material, loc în care termeni precum creatorul, plăcerea infinită, iubirea adevărată devin realitate și nu doar o teorie fantezistă ca acum. Dacă pe tine nu te interesează acest subiect, atunci iartă-mă, te rog, că ți-am răpit 2 minute cu acest clip. Dacă, în schimb, este un subiect care te interesează, atunci click subscribe mai jos și pe viitor întreabă, comentează, adaugă, critică, laudă, ori de câte ori simți nevoia, conținutul acestor clipuri. Îți promit că împreună vom afla mai multe despre existența noastră. O zi bună!